Bună ziua, dragi prieteni! Ne aflăm la o nouă ediție a proiectului personal Suflet, Perime și Nuanțe, găzduit de Centrul Cultural Pitești, și cu această ocazie doresc să îi mulțumesc doamnei Carmen Salup, directorul acestei instituții, și primăriei Pitești. Cum v-am obișnuit, vin în fața dumneavoastră cu poezii recente și cu o lucrare plastică. Astăzi am adus un abstract floral de primăvară. Sper să vă încânte și să vă bucure sufletele. O renaștere după un anotimp rece, înghețat. Și aceasta a fost inspirația mea de acum câteva zile, când afară chiar era vreme frumoasă, cald, cerul deja de un albastru frumos primăvăratic, și chiar și nepoțica mea mi-a zis, făcând comparație cu alt abstract floral, a zis: bunica, ce albastru e cerul tău aici. Și aș vrea să ne bucurăm cu toții de albastrul senin al cerului de primăvară, având în vedere că luna februarie este luna iubirii. Mâine deja sărbătorim, sau cine sărbătorește, că nu toată lumea sărbătorește spre Sfântul Valentin, majoritatea românilor sărbătoresc 24-25 dragobetele, dar n-are importanță pentru cei care sărbătoresc. M-am gândit pentru această emisiune, am gândit un titlu: Talismanul inimii. Pentru mine, talismanul inimii este iubirea. Știți că cel mai mult, chiar și romanul pe care mă apropii cu el de final, și volumul de poezii pe care luna viitoare îl voi lansa tot aici la Centrul Cultural Pitești, majoritatea poeziilor și temelor alese de mine, poeziilor, au aceeași temă: iubirea. Astăzi am pregătit pentru dumneavoastră tot poezii de iubire. Acum unele împlinite, unele dorite, altele știu și eu neîmplinite, dar n-are importanță. Important este că iubirea are de toate și trebuie să fim deschiși, iar atunci când nu toate ies așa cum ne dorim noi, să ne dăm libertatea de a iubi, de a continua, de a nu ne închista cumva și de pierzând încrederea. Încrederea este lucrul care moare viața. Atunci când nu iubești, înveți să mori. Și eu cred că, indiferent de vârstă, indiferent de sex, fiecare bărbat, femeie, iubește în felul lui și este iubit în felul lui. Voi continua cu poeziile pregătite pentru dumneavoastră, urându-vă o primăvară frumoasă. Ne pământesc. Îți scriu pe vise, te iubesc, deși nu cred că ar trebui. Eu m-am născut să te iubesc etern și infinit vei fi. Îți spun din nou că te iubesc, o spun deși tu sigur știi. Eu m-am născut să te iubesc, atunci, acum, etern vei fi. Eu m-am născut din dor, atâta dor nepământesc, cât de la plus la minus infinit, etern rămâi să te iubesc. Armisticiu. Mai este timp să te iubesc, sau vreme să visez îndrăgostită? La tâmple sunt caii și înfloriți din primăveri, cu umbra răzvrătită. Mai este timp să mă descalț de mine, să mă dezbrac de taina vieții sumbre?
iubindu-te să fiu eu visătoarea, renașterea visării între lumini și umbre. Mai este timp să-mi construiești palatul cu turle de luceferi și treptele de flori, oceane să ne spele pletele de alge, să mă zidești în tine de la apus la zori. Mai este timp de răsturnarea sorții, iar noi s-o biruim cu laurii iubirii, veșmânt din stele purtat în toiul nopții, îmbălsămați în zori cu izul nemuririi. Mai este timp de vise despletite, de vremea deltuită cu zâmbete adânci, de râs, de plâns, de trăiri pământești. Dacă mai crezi în timp, așteaptă-mă atunci. Mai este timp sau vreme, cui pasă? Vom face armistițiu cu clipa ce-a rămasă. Cine sunt? Eu nu sunt poezie. Eu sunt decât poeta care așteaptă muza atunci când vrea să vie. Sunt visul renăscut, dorit sau netrăit în zori cu tălpile pe rouă, sau sunt cenușa lavei ce scurge pe hârtie un paradis pierdut. Eu nu sunt poezie. Sunt strop de praf de stele, suspin în necuvânt. Eu nu sunt poezie, deși aș vrea să fiu. Sau măcar muza în noapte pe cerul înstelat, un dans nebun de ele cu pletele despletite, cu tălpile moi goale și coapse dezgolite. Sau muză printre valuri din mările adânci cu trupul de sirene ce odihnesc pe stânci. Sau vânt ce poartă visul unei povești de vară pe acord de mandolină, sub un balcon uitat de un trubadur cu plete și mâneci suflecate, plângând o serenadă în fiecare seară. Eu nu sunt poezie, sunt simplă muritoare ce adun în slove gânduri și scot din călimară eternele iubiri, dar și pe cele care se pierd prin galaxii, le las eternității în câteva volume. Eu nu sunt poezie, sunt doar un simplu nume. Eu nu sunt poezie, sunt doar un simplu gând. Eu nu sunt poezie, sunt umbră pe pământ. Mângâierea nopții. Am cerut azi noapte lunii, implorându-i îndurare să mai stea o oră, două. Poate ajungi în răsărit sărut cald cu gust de rouă. Ceream sprijin de la stele, mă cunosc aproape toate. Noaptea să-mi fie mare, să-mi pui mângâieri pe fața sfâșiată în ploia mare. Luna îmi făcea pe plac, lumina calea spre mine, stelele vegheatau noaptea, numai tu pierdut în neant, adormei, lipsindu-ți șoapta. Plâng luceferii în iriș, mângâindu-mă pe frunte, îmi șoptesc că n-ai să vii. Când tu dormi pe brațul lunii, eu mă afund în gânduri gri. Noaptea albă prin dengene, frământări ce curg prin vene. Arabescuri. Muguri de iubire renasc infinitul, ce șterge hazardul din cuvânt nedorit. Speranța înflorește în taină supremă, pe tâmple nisipite sărut poposește. Începe lin și fin un vis de arabescuri, cu aripi jucăușe ce murmură suav, alunecând pe pleoape până dispare luna, cântec de iubire mi te-a adus aproape. Învăluie visarea un joc nebun de ele, frenetice dorințe pe buze tremurânde.
înfierbântate stele, din șoapta lunii albe mai scapă un ecou, iar pulsul se întețește în visul tău și al meu. Mai minte-mă. Hai, spune-mi tu, iubite, în răsărituri, că sunt peronul din ultima ta gară, că în taina visului rămân neprihănită cu dorul ce te ninge în fiecare seară. Mai spune-mi că marea e prea mică și că a înghițit-o infinitul printre valuri, cum că iubirea mea rămân nemărginită să nu-mi rănesc privirea printre maluri. Mai spunem că dorința ți-e vulcanul, ce îl erupi în pieptul meu de veacuri, că mi-ești răspuns la orice întrebare, iar restul sunt doar neînsemnate fleacuri. Mai spunem că-ți sunt cerul, luceafăr ce-ți veghează printre stele, că nopți târzii sărut îmi dai pe o rază și plângi în dimineți când mă topesc cu ele. Hai, minte-mă, iubite, hai, fă-o încă o dată, chiar dacă știi că știu, puțin îmi pasă. Minciuna ta pe buze cu zâmbet mă desfată, în ochii tăi mă văd mai pură, mai frumoasă. Ancoră și sidef, îmi ești infinit și încă pe atât, sculptat din pământ reavăn sfânt, sfărâmat de dorință fără păcat, îți sunt icoana sufletului închinat, iubire și pace în vis ancorat. Îmi ești susurul din ape de izvor, luceafăr cald ce oglindești matca lor, din care elele în nopți s-au adăpat, îți sunt lumină blândă cu chipul scăldat, iubire și pace în vis ancorat. Tu ești adier de vânt prin toamne reci, ce frunzăresc pașii pe umede poteci, foc de vis din stâncă n-aripat, îți sunt sărut pe glezne de aripi înălțat, iubire și pace în vis ancorat. Îmi ești infinit și încă puțin, plămădit din pământ și divin, rămâi țărmul meu cu trup sidefat, rămân iubire și pace în vis ancorat. Lumină și credință. În suflet port lumini de lampadare, sclipirea nopților pierdute în beznă, când pașii împletesc haihui cărare, ștergând sărutul ce-a rămas pe gleznă. În suflet port lumini de stele și de lună, ce împodobesc cotloane întunecate, amar transform în far de vreme bună, să lumineze țărmuri de valuri înnecate. În suflet port lumină de soare de amiază, arșiță potolită de briză blândă a mării, căldură răspândită, iubire ce veghează pe orizonturi vii în depărtarea zării. În suflet port lumini de felinare, lacrimă fierbinte cu plâns de ceară, alung durerea cruntă a nepăsării în lanț de neanturi izbândă triumfală. În suflet port lumină și credință, iubirea nuanțată în curcubeie, port fericirea cu gust de biruință, privirea de senin și zâmbet de scânteie. Iluzie ireală. Tu mă pictezi în alb și din lumină, mai pură decât am fost eu vreodată. Mă înalți cu flacărați de patos plină, dorindu-mă să-ți fiu imaculată.
cu șoapta dulce și râsul cald, pe brațul tău mă chemi în vise. Din mângâieri în tine mă renaști, cu scânteieri, din lacrimile stinse. Pe buze-mi conturezi sărutul, lipit de gură, cu priviri senine. Pe cord îmi pui bătăi, din pieptuți, în nopțile când somnul nu mai vine. În dimineți mă sorbi din roa, ce cu descântec îți surâd din flori. Iar pașii tăi desculți ții mângâi și te cuprind în mângâiați fiori. Tu mă pictezi dorința visurilor toate. În aurora boreală mă renaști, femeie. Îți sunt iluzie, aproape și departe, trecut, prezent, reală, născută din idee. Melancolie. E toamnă, iar iubite, ce minune! Copacii ning cu galben, rămân castanii goi. Nuanțe arămii îmbracă vechea stradă, acoperă lumina și urmele din noi. E toamnă, iar iubite, ce miracol! Ne-a desfrunzit răceala de verde pe amândoi, iar vântul greu răzbate din ramuri umezite de ploile albastre ce s-au prelins din noi. E toamnă, iar iubite, vreau vara înapoi. Atâta armonie în nuanțele de afară, cu griuri ne-mpresoară, dar ce melancolie s-a așternut în noi. Șansă sau farsă? Și tu, și eu, cândva plângeam de fericire. Credeam că viața ne-a mai dat o șansă. De ea ne-am agățat flămânzi, fără gândire. Nu ne așteptam să fie a vieții farsă. Speram că sufletul și-a regăsit perechea, iar trupul jumătatea care a fost creată. O inimă zvâgnea în piept la amândoi, visam că tot așa va începe să bată. Privirile se contopeau cu albastrul cer. Din ploi de stele ne adăpam pornirea, iar mările se răzvrăteau în ochi adânci. Eram un univers ce ștăinuia iubirea. Din cer senin s-a întețit furtuna, ce a lovit surpând clădite idealuri. S-a întors ca bumerangul nemiloasă, spulberați am fost pe diferite maluri. S-au depărtat bătăi de inimi și priviri, iar apele din ochi frământă țărmuri noi. A fost o șansă ce nu am prețuit, sau poate farsa vieții pentru amândoi. Răspunsul nu-l vom ști în astă viață. Pe altă galaxie afla vom de-a fost șansă. Iubirea cu dispreț ne va zâmbi din soartă. Necugetați, am transformat-o noi în farsă. Aripi scut. Clipa albastră cu pleoape deschise m-a învățat să zbor cu aripile frânte de vis încătușat. Din lacrima amară tristețea s-o alung, să construiesc speranța la care n-am visat. În mâini modelez cu patos țărâna, din inima blândă răsar dimineți prin raza plăpândă, pe rana adâncită presare absolut, în fur iar un zâmbet uitând ce-a durut. Clipa albastră cu genelele lungi, ca aripi de fluturi în mii de culori, mă zbați în iubire în versul tău mut,
mă înalț spre azur, eternul promiți într-un singur sărut, din aripi rănite mă înveți să-mi fac scut. Scrisoare necitită. Moto. Când nu mai zăresc orizontul, îmi imaginez unul să-mi agăț privirea. Ochii storc și ultimul albastru ce-a biciuit ca fulgerul cuvântul. În sânge se cutremură veninul stropit cu vorba ce-a curmat avântul. Lutul nu mai răspunde frământării, nu prinde formă, nu împrumută viață. Într-un banal contur se dezlipește din mâini străine cu degete de gheață. Copacii desfrunziți acum sunt vreascuri, înmuguriți în suflet, nu vor mai fi nici când, iar apele pe trup din matcă revărsate nu mai adună valuri și nici furtuni în gând. Întorc tăcută fața spre albul zid din mine. Când s-a înălțat? Cum de n-am prins habar? Îl voi privi străină. Acolo voi rămâne, strivind pe el un zâmbet ce-am primit în dar. Confuzia am fost. E lumea mea confuză? Nu te întreb pe tine. Tu mi-ai răspuns odată. Scrisoare necitită pe mii de curcubeie, cu aripile frânte am fost expediată. Fără răspunsuri. Ești vis, suferință sau pace, pustiu în deșerturi de gheață? Ești lumină divină sau candela ce pâlpâie dorință de viață? Ești mister, adevăr sau iluzie ce nu am trăit? Ești panaceu sau venin revărsat pe suflet rănit? Ești dor, durere sau dorință pe trup și în sânge? Ești lacrimă sau privire senină când inima de doruri se frânge? Ești puțin, mult sau nimic? Ești oare infinitul sau din toate câte un pic? Tăcere absolută. Te tac în mine, te tac în gând, și în vis te tac de dor temut. Când te resping, de fapt te chem. Frământă-mă din absolut. Te tac în gene, te tac în iriș, și în cord te tac, fără bătăi. Încet te alung, dar te atrag. Dorește-mă tăcut în ochii tăi. Te tac pe trup, te tac în cuget, și în taina mea te tac, tăcere ești. Îți sunt reală, pierdut mister, nu renunța tăcut să mă găsești. Te tac în lacrimă, te tac în palmă, și în sărut te tac cu iz de maci. Te îndepărtez, apoi te tac chemare, iubește-mă, apoi și tu să taci. Te tac adânc și tu mă taci. Ce blând e necuvântul în doi, lăsăm tăcerea să vorbească, să nu trezim tăcerea în noi. Nevinovată. Te-am strâns în cerul meu de stele, din vina mea nevinovată. Să râzi tăcut, iubit să fii de ele, cu puritatea lacrimei uscată. Făceai din gânduri râuri, râuri, ce scurgeau pe fruntea sudată, rătăcitor pătruns de întristare, după iubirea ce ți-a fost trădată. Rana mustea cu limbi de îndoială,
adulmecau din lut până la sânge. Pe boltă stelele ți erau întunecate, iar luna o vedeai ades cum plânge. Ți-am prins privirea nod într-o năframă și-o port veșmânt pictat ca pe icoană. Cu lauri ți-am clădit o constelație, panaceu miraculos pe rană. Te-am strâns în palma mea curată, e vina mea nevinovată. Creionări. Te-am creionat în vis cu mângâiere albastre și șoapte de agate. Am așteptat un zâmbet lin și cristalin din nopți imaculate. Un dor am prins în pieptuți stâng din gânduri spulberate. Tăcerea ochilor am rupt în bietor sărut pe genele sărate. Am agățat un curcubeu pe frunte asudată cu mâini împerecheate. Trăirea am pus și un surâs în ochi adânci întunecați de valuri spumegate. Te-am creionat un vis, speranțe înălțate, un colț de paradis. În doi. Îmi înălțam privirea pe vârful picioarelor, s-o agăț acolo sus pe steaua care speram că-mi ești. Îngenuncheam tăcută sărutul lutului pașilor din care ne plămădisem, îl mângâiam sperând că-ți sunt. Am zburat cuvântul gândurilor albastre, ne-am regăsit aripi, petale de lumină, speram îndoi. A câta oară? Din adâncimea mărilor din iriș, îți caut tainele ascunselor comori. Mă împletesc în alge închipuite ce mă răsfață în adânci fiori. Pătrund abisul de valuri răzvrătite, ce se înalță prin gene eliberând privirea, într-un topaz îmi spăl exuberanța, în celălalt îmi limpezesc nemărginirea. Mă-nvălui ghemuită în necuvinte, pierdute în orizont la ceas de seară. Mă agăț adesea stelelor cernite și mă rănesc în infinit a câta oară. Suflet regăsesc pe trupul mistuit, ce-l adap cu vise dulci în miresmate. Să te mai simt la sânul răsfățat de mângâierea ta la miez de noapte. Toamna din noi. Ne-am desfrunzit de toamne, dar nu ne-am plâns și nici căit vreodată. De fericiri pe tâmple în primăveri și vise muguriți în taină, cu aripile întinse, plutiri pe stropi de ploaie care spălau speranța, dor și necuvânt, de zâmbet pustiit și înghețat pe fața crispată de uitare din ferile toride și seri cu legământ. Ne-am desfrunzit, iubite, dar nu de frunze moarte, nici trupurile nude de pace și izbândă, doar nopțile ne îmbracă cu umbre, prea strâns încarcerate, străine în amândoi, ce așteptau la pândă să sfâșie dorință și înghețate pulsuri cu ghiare de felină și ochii reci de onix, lăsându-ne durerea pe buzele uscate, pe guri ce mai suspină de setea de apoi. Ne-am desfrunzit, iubite, dar nu de frunze moarte. Ne-am desfrunzit de toate, ne-am desfrunzit de noi. Clipa. O clipă a stins stelele pe ploape, înghețând ploile pe pieptul dezgolit, fluturi obosiți au poposit să plângă la mine pe umăr.
o clipă, a eclipsat soarele cu amurgul ochilor fără priviri, pustiți de senin, pierdut pe coapsele ținute în palme, tăinuind în albastru frământări fără număr. O clipă a topit ghețarii și focul încins din sărutul uitat pe talpă, urmă ștearsă de vreme și vânt, anulând amintiri ca nisipul scurs ce în minte enumăr. Temeri, cu teamă se scurge iubirea și gânduri în teamă se cer, răspunsuri desenate pe gură mă înalți în iubire și totuși mă tem. În iriș cu teamă am scris sărutul uitat cu gust de etern. De teamă uneori nu știu să zâmbesc, mă înalți în iubire și totuși mă tem. O aripă frântă cu teamă se zbate, e zborul greoi, iar visul mi-etern. Înfiptă e teama adânc printre coapse, de ce mă iubești dacă încă mă tem? Iluzii hrănite. Pod clădit din praf de aștri, visuri luminând trăiri, zgomote uitate în veacuri confundate cu iubiri, cărări către nicăieri, castele pierdute în val, înșelătoarele iubiri se sparg în talaz, la mal. Lună ce părea iubită, lespezi calde însuflețite, lut inert, prinde contur în mâini reci nefericite. Toate în viață sunt iluzii, râs și dor și suferință, pustite de speranță renunțând la biruință. Romanticii simt iubirea, prinși în dans nebun de ele, strâng în palme universul, hrănesc iluzii cu stele. Curcubeu, îmi amintesc de șoapta ta, de gândul care suspina, de nuri calzi și dezgoliți de mâini ce nu pot fi sta cu minți, privirea care desena cu umbră peste umbra ta, în culori vii de curcubeu, dorința viselor fierbinți, de gene lungi ce se zbăteau, de gânduri ce mă întrebau, oare sunt eu? Acum aș vrea să mă arunci în visul tău și al meu de atunci, lăsându-mă acolo în veci, iar când zâmbind mă readuci pe buze să-mi dai sărut șoptind să-mi spui că nu mai pleci. Învăluiți în curcubeu, eternă să-ți rămân doar eu. Iubiri de gheață. E iarnă și ninge și ger, troiene se strâng pe alei. E iarnă, îngheață suflarea, viscolesc în neant ochii mei. E iarnă, iar crivățul suflă pustiu în suflet cernit, răscolește zăpezile calde pe buze înghețate șoptit. Ninge mereu și greu fără tine, tăcut departe aștepți înghețat. Sinistră e iarna din mine, pe tâmplă e viscol sculptat. E iarnă și ninge și ger, țurțuri sticloși atârnă de gene, iriși albaștri transformați în ghețari, supuși depărtării cei cerne. E vânt pe trup domnește înghețul, o scânteie rămasă mai geme. E iarnă și ninge și ger, iubirea tăcută suspină, se teme. Ruga ploii. Niciun potop nu poate iubirea să o șteargă. Acum, cu ploaia serii, cad lacrimi ce te roagă. Îți sun pe fiecare strop, deși mă crezi departe, te mângâi pe obraz, ca semnul într-o carte. Cum ai gândit, femeie, cam să te pierd pe val,
că tu ai uitat cu ploaia. Tu ești tot ce am. Te minți, nefericito, că nu mă mai iubești, când plouă peste tine, mai mult ți-amintești. Sertare deschise. Vise strânse în sertare, fluturi albi în buzunare, sâmburi aruncați pe drum, adunați tacit acum. Plânge viața în durare, lacrimă de lumânare, pentru toate ce sunt scrise, nopți cu felinare aprinse, zâmbet șters care visează, pumn deschis, ochi cu lumină, fluturi albe liberează din sertarele închise. Vise albe zugrăvești, imperfect cum spui că ești, corăbii pe val de mare, încărcate cu clepsidre care scurg, încet povești, zâmbet renăscut din fum, zboară fluturi din sertare ce au rămas de mult închiși, sâmburi curg din buzunare, încolțesc sub tălpi pe drum, în cărare și în visare, arde cald o lumânare, luminii argintii în parte, peste nopți scrise în carte. Tăcerea, tăcerea îmi vorbește despre tine. În valuri de suspine ce scrijelesc adânc, de tot ce până ieri numeam eu fericire, s-a risipit în noi ca frunzele de vânt. Și doare, cum n-a durut vreodată, plaga sângerează în sufletul meu trist. Oglinda desenează o față înlăcrimată, cum n-ar putea reda vreodată un artist. Din amintiri brodez o cingătoare, ce-o voi plăti tribut în fața sorții, cu lacrimă de sânge, implorându-i puțină înțelepciune în sumbru toi al nopții. Tăcerea s-a cuibărit în mine și în vene, culcuș de gheață a făurit în pieptul stâng. Putere nu mai am și nici un pic de viață. S-a năruit speranța, încerc să nu mai plâng. Mi-am prins genunchii în brațe, tăcerea îmi vorbește de frunzele ce pică. Întunericul mă strânge, tremur în tăcere, de atâta neputință și mi se face frică. Tăcerea șuieră în noapte prin odaie, pe trup se scurg fiori și roaie. Infinită renaștere. Cerne vântul frunzele uscate, din zâmbet zboară fluturi pe retină, sărutări tandre cu mângâieri furate, speranțe construiesc o cale spre lumină. Purtați sunt pașii în toamna rămie, văzduhul coborât pe pletele lăsate, atingeri rătăcite în fine baldachine, sărută umbra încinsă a tălpilor curate. Plutește în galben din ramuri aplecate, pe umeri dezgoliți de taina verii, stropesc cu ploi ce curăță păcate, tatuaje de iubire din nopțile plăcerii. De ce ai venit tu, toamnă timpurie, să-mi amintești că vremea trece? Hai, pleacă! Privirea mi-e scânteie vie, nu-ți permit să o transformi în rece. E toamnă iar, în anotimp afară, păstrez criogenată eterna primăvară, renasc la infinit în fiecare seară. Te voi reclădi, iubire, din lacrimă de ploi însângerate, să mă amețești în mreje fără milă, sărut să-mi dai pe tâmple întomnate, să-mi râzi în glastra din fereastră cu violete ce-mi surâd în dimineți,
Să-mi dai șuvița blondă la o parte, dorindu-mă la infinit, eterne vieți. Te voi reclădi, iubire, din lava caldă cu patimă trezită, să domolești dorinți mistuitoare, chiar dacă nu mi-ai fost ursită. Să-mi cânți în șoaptă la ureche solfegi răgușite de dor, să descifrez cuvintele pe buze rămase nerostite, poveste înzenit cu ele desenez. Te voi reclădi, iubire, din infinitul cel cuprind la mine în vis, să-mi fie aievea dulcea mângâiere cu care mă pășesc spre paradis. Iubire, te voi reclădi, să-mi fii al inimii păcat și mântuire să-mi fii. Dor târziu, gândul îngemănat aproape cu ruina, de suflet ce ai lăsat abandonat, învăluit în amintiri de rău și bine, tu ești aici, deși de mult plecat. Cade o lacrimă ce e deja uscată, în praf de stele ea s-a transformat, din tot ce ai fost nimic nu amintește, tu ești aici, deși de mult plecat. Nici sărutarea nu mai este, de multă vreme pe buze a eșuat. Privirile străine, dorința potolește, tu ești aici, deși de mult plecat. Din noi ce-a fost, nimic n-o să mai fie, sau poate nici n-a fost frumos vreodată. De-a fost un vis, aș vrea să mă trezesc. Tu poate te întorci, dar eu voi fi plecată. Când vei veni, n-am să mai fiu decât un dor la ceas târziu. Și să terminăm într-o notă mai pozitivă. Am păstrat pentru sfârșit o poezie mai nouă, încă n-am editat-o, n-o să fie în volumul care apare curând. Atât de noi. Și dacă eu, și dacă tu, atât de da, atât de nu, atât de mult și de puțin, atât păcat, atât divin. Și dacă eu, și dacă tu, atât de jar, atât de cer, atât de clar și atât mister, atât de nor și de senin, atât păcat, atât divin. Și dacă eu, și dacă tu, atât atras, atât respins, atât aievea, atât vis, atât de dulce, atât venin, atât păcat, atât divin. Și dacă eu și dacă tu iubim, același da, același nu. Și dacă tu și dacă eu, atât de noi, atât iubiți de Dumnezeu. Cu această poezie, atât de noi, se încheie ediția de astăzi. Țin să vă mulțumesc pentru prezență, vizionare plăcută dumneavoastră celor care veți urmări această emisiune și să ne revedem cu bine luna viitoare. Vă aștept la lansare de carte. Vă mulțumesc!